Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Tăcerea fusese lungă, densă, aproape insuportabilă. Nimeni nu se aștepta ca Halil Ibrahim să rupă tăcerea cu ceva atât de personal, atât de profund intim precum o scrisoare. Nu era un interviu, nici o declarație oficială, nici o postare destinată fanilor. Era o scrisoare scrisă de mână, încărcată de emoții care păreau reținute ani de zile. Nimeni nu a prevăzut-o, iar când a ajuns un sfârșit în mâinile lui Slatirkoglu, a fost ca și cum timpul s-ar fi oprit în loc. Ceea ce se afla între ei, ceea ce fusese țesut în umbrele iubirii și mândriei, ieșea în sfârșit la lumină în cel mai sfâșietor mod posibil. Slatirkoglu a primit scrisoarea într-o după-amiază obișnuită, în timp ce se pregătea pentru o lectură de scenariu. Nu exista niciun expeditor vizibil, dar a recunoscut scrisul de mână instantaneu. Tremurul din mâinile ei a început înainte să o deschidă, ca și cum corpul ei ar fi simțit ce urma să citească. Scrisoarea era scurtă, dar fiecare cuvânt cântărea cât o piatră. Halil Ibrahim nu doar mărturisea, își lua și rămas bun simbolic, ca și cum ar fi avut nevoie să închidă un capitol pentru a putea respira din nou. Nu a menționat date, vinovați sau detalii. A vorbit doar despre emoții, despre absențe, despre tăceri care deveneau ziduri. Conținutul a lovit-o pe Slatirkoglu ca un tunet neașteptat. Deși își luaseră drumuri separate, o ușă rămânea întotdeauna întredeschisă. Dar scrisoarea, cu tonul ei melancolic și final, părea să o trântească. Uneori, dragostea nu e suficientă, a scris Halil Ibrahim, iar acele 7 cuvinte au rezonat în inima Slatirkoglu cu o forță devastatoare. Nodul din gâte a fost imediat. Nu putea continua să citească fără să se oprească la fiecare rând, lacrimile căzându-i nepoftite, necontrolate. Era ca și cum fiecare propoziție i-ar fi smuls o amintire, o promisiune încălcată, o scenă împărtășită. Cei apropiați de Slatirkoglu au observat în acea zi schimbarea de pe chipul ei. Energia îi dispăruse, privirea îi se estompase, iar zâmbetul care o caracteriza atât de mult dispăruse complet. Nu a spus nimic, doar a pus scrisoarea printre lucrurile ei și a cerut să rămână singură. Nimeni nu a contrazis-o. Era clar că procesa ceva imens, ceva care o durea profund. Cuvintele lui Halil Ibrahim nu au fost crude, dar au fost definitive. A fost cel mai dulce, dar și cel mai crud rămas bun pe care i l-ar fi putut oferi. În zilele care au urmat, Slatirkoglu s-a refugiat în muncă. Dar cei care o cunoșteau bine au observat că nu mai era aceeași. Nu era doar tristețe, era mai degrabă un fel de gol, ca și cum ceva din interiorul ei s-ar fi rupt. Și deși dragostea poate supraviețui multor lucruri, există cuvinte care pecetluiesc destine. Scrisoarea lui Halil Ibrahim spusese tot ce nu îndrăzniseră să-și spună unul altuia față în față. El își mărturisise temerile, dorințele și, mai presus de toate, acceptase că ceea ce împărtășeau nu-și mai avea locul în prezent. Halil Ibrahim, la rândul său, nu a făcut nicio declarație publică. A lui a fost tăcerea de după act, retragerea de după explozia emoțională. Nimeni nu știa exact de ce alesese acel moment pentru a scrie scrisoarea. Poate că avea nevoie să renunțe, poate că simțea că încă datora explicații care nu puteau fi date decât așa. Adevărul este că nu a cerut iertare și nici nu a căutat înțelegere. A scris doar din rană. Dintr-o iubire care încă pulsa, dar care nu mai putea fi susținută fără a provoca mai multă durere. Rețelele de socializare erau pline de speculații, așa cum era de așteptat. Dar nici Halil Ibrahim, nici Slatirkoglu nu au spus un singur cuvânt despre asta. Scrisoarea nu a fost divulgată, iar acesta a fost, de asemenea, un semn de respect. Nimeni în afară de ei nu știa ce spunea cu adevărat.
dar reacția lui Slatircoglu a fost suficientă pentru a înțelege că conținutul lăsase o amprentă adâncă asupra ei. Era o rană deschisă care nu avea nevoie de sânge ca să doară. A iubi în secret are consecințele ei, la fel și scrisul de la distanță. Și amândoi știau asta. Povestea pe care a jucat-o pe ecran a fost atât de intensă încât publicul a vrut să creadă că este reală. Dar ceea ce nimeni nu știa, până acum, a fost prețul pe care l-au plătit pentru a o proteja. Scrisoarea a fost, într-un fel, actul final al unei piese care a început cu priviri compătitoare și s-a încheiat cu lacrimi tăcute. Mulți se întreabă dacă această scrisoare va marca sfârșitul definitiv dintre ei. Dacă este posibil să închidă un ciclu care nu a fost niciodată complet clar lumii. Dar adevărul este că, pentru ei, emoțiile au fost la fel de reale ca tăcerile care i-au protejat. Și uneori, când dragostea doare mai mult decât construiește, trebuie să ai curajul să o lași să treacă. Aceasta a fost, poate, cea mai grea lecție pe care a lăsat-o în urmă acea scrisoare. Pentru Slatircoglu, impactul emoțional a fost brutal. Nu din cauza absenței, ci din cauza clarității cu care Halil Ibrahim a scris ceea ce nu a îndrăznit niciodată să spună cu voce tare. Fiecare rând purta greutatea anilor pe care i-au împărtășit, a sacrificiilor ascunse, a deciziilor tăcute. Și deși devastarea a fost imediată, la fel a fost și o formă ciudată de ușurare. În sfârșit, ea a știut ce simțea el, chiar dacă era prea târziu. Dragostea pe care au împărtășit-o nu poate fi ștersă de o scrisoare, dar poate fi transformată. Poate că acum, după ce a citit acele rânduri, Slatircoglu se poate reconstrui. Nu ca femeia care aștepta răspunsuri, ci ca cea care în sfârșit le-a primit. Dure, poetică, irefutabilă. Cuvinte care vindecă ceea ce timpul nu a putut vindeca. Această poveste, ca atâtea altele, ne amintește că nu există întotdeauna finaluri fericite. Dar asta nu le face mai puțin reale, mai puțin intense, mai puțin necesare. Uneori, tot ce este nevoie este o scrisoare pentru a înțelege totul. Și când acea scrisoare vine de la singura care a știut să ne atingă sufletul, inimile noastre nu au de ales decât să se frângă și apoi să înceapă să se vindece. Pascali